Salutare, dragi prieteni! Avem vești astrale bune. Planeta Marte, responsabilă de voința și energia noastră, va trece de la un tranzit malefic care ne-a dat de furcă în ultimele 90 de zile la un parcurs echilibrat între bine și rău. Asta până la începutul lunii aprilie. Ce sectoare de viață interacționează la această schimbare pentru fiecare semn zodiacal, vedeți la horoscop. Berbec, disponibilitatea ta de a ajuta dezinteresat persoane care îți solicită sprijin financiar plus spiritul tău comunicativ îți vor aduce o creștere a aprecierilor și simpatiei de care te bucuri. Cu toate acestea, dacă ai fapte rele neplătite din viețile tale anterioare, adică dacă ai o karmă negativă și dacă vei fi și răutăcios sau bârfitor, vei trece prin momente dificile în activitatea ta profesională. Taur, vei primi o veste bună, cel mai probabil ar fi vorba despre aprobarea unui credit în viitorul apropiat, urmarea faptului că vei rezolva garanțiile și documentele necesare. Totuși va veni termenul de plată pentru anumite fapte rele din trecutul tău, din această viață și nimeni nu te va sprijini dacă vei intra în impas. Toată lumea îți va întoarce spatele. Gemeni, partenerul de viață împreună cu un membru al familiei te vor ajuta să câștigi mai mulți bani pe cont propriu și astfel vei înregistra un progres într-un domeniu important pentru destinul tău. Totuși vei avea acasă un conflict din motive financiare tot cu cineva din familie. Va fi vorba de bani cheltuiți pe distracții sau pe alte plăceri ale vieții. Rac, sporul câștigurilor tale personale plus participarea ta la o petrecere sau plecarea ta într-o excursie împreună cu partenerul vor aduce relația de cuplu la un nivel superior. Totuși, dacă acasă vei avea indirect necazuri din cauza unui alt membru al familiei, nu vei mai putea participa la distracțiile anterior menționate. Leu, un membru al familiei te va sprijini să progresezi în general în viață, dar în special în plan profesional, cadru în care vei mai beneficia și de circumstanțe prielnice ca răsplată pentru faptele tale bune din trecut. În altă ordine de idei, problemele pe care le ai cu un coleg de muncă din cauza unui împrumut se vor răsfrânge negativ asupra relației cu partenerul de viață. Fecioară, dacă vei petrece mai mult timp la distracție împreună cu partenerul de viață sau dacă vei câștiga încrederea celor din jurul tău, vei debloca conjuncturi de viață favorabile datorate karmei tale pozitive. Dincolo de asta, bugetul tău poate fi afectat, asta dacă vorbești ce nu trebuie cu cine nu trebuie sau din cauza faptelor tale egoiste din trecut care vin acum la plată. Balanță, o realizare pe care o vei înregistra cu ajutorul decisiv al partenerului de viață îți va aduce o rotunjire considerabilă a veniturilor tale personale însoțită de creșterea nivelului de bunăstare. În schimb, din cauza unui eșec în plan profesional, cei din jurul tău nu vor avea cuvinte prea bune despre tine și nu te vor sprijini dacă vei intra în impas. Scorpion, vei avea una sau mai multe ocazii în care te vei distra și te vei simți bine. Vei putea merge într-o excursie sau la o mare petrecere și vei fi în centrul atenției tuturor, plus că te vei distra de minune. Totuși, o nereușită într-un anumit domeniu îți va aduce o pierdere materială, aici fiind vorba de o sumă de bani sau de un bun de valoare pe care le puteai obține de la altcineva. Săgetător, bunul mers al activității tale profesionale plus anumite beneficii materiale de care te bucuri îți vor aduce o bună stare de spirit și dacă ai probleme de sănătate, acestea se vor rezolva ușor. Totuși, dacă vei face nemotivat rău unui coleg de muncă sau unui membru al familiei, vei declanșa karma ta negativă sau plata pentru lecțiile de destin neînțelese din viețile tale anterioare și vei trece prin momente mai dificile. Capricorn, o sumă de bani sau un bun de valoare provenind din alte surse decât munca ta vor ajunge sigur la tine. Asta și dacă îți vei menține o stare bună de sănătate și dacă vei avea dialoguri cu cei din jurul tău de la care vei primi informații importante. Pe de altă parte, distracțiile în exces și o preocupare prea mare pentru câștiguri materiale îți vor aduce numai probleme de sănătate. Vărsător, vei avea parte de un test din partea destinului. Va trebui să alegi dacă ajuți sau nu o persoană cu o problemă de sănătate, un membru al familiei sau un coleg de serviciu. Iar această alegere va avea în viitor consecințe pe aceeași măsură. În schimb, vei primi mai multe vești negative legate de câștigurile tale personale sau despre probleme cu spațiul în care locuiești. Pești, progresul pe care îl vei înregistra în plan profesional și material îți va aduce ulterior rezolvarea problemelor din căminul în care locuiești sau cele ale unui membru al familiei aflat în dificultate. Cu toate acestea, vei înregistra un eșec cauzat de refuzul unei persoane de a te ajuta financiar, totul motivat de lipsa de încredere. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui, și la bine, dar și la rău.